Așa cum anunțam în urmă cu o săptămână, misiunea de control la stațiile de tip SCID GPL a început și pe raza județului nostru. Suplimentar față de ceea ce prevedea ordinul viceprim-ministrului și anume instituțiile incluse în această misiune de control, mi-am dorit ca din această echipă mixtă să facă parte și reprezentanții ISC Neamț pentru a verifica dacă autorizațiile obținute de către acești operatori economici au fost obținute în condițiile legii. Urmarea acestui control, în perioada 29 august-6 septembrie, au fost verificați 31 de operatori economici care desfășoară activități în domeniu. S-au aplicat 29 de sancțiuni, 18 avertismente și 11 amenzi, iar pentru 18 din aceste stații s-a dispus sistarea activității. Motivele pentru care s-a întâmplat acest lucru, o să vă citesc dintre ele, este vorba despre 17 stații GPL din zona Roman, care își desfășoară activitatea în Roman, Bârgăoani, Ion Creangă, Valea Ursului, Săbăoani, Doljești, Ghereiești, Făurei, Poenari, Bâra, Trifești, Secuieni și Horia, nu dețineau sau aveau expirate certificatele de examinare pentru instalațiile care funcționează în mediul potențial exploziv, adică acele certificate emise de către Insemex Petroșani. Drept urmare, a fost dispusă sistarea activității pentru aceste 17 stații. 13 dintre ele le aveau expirate, 4 dintre ele nu le aveau deloc. În același timp, pe raza municipiului Piatra Neamț, o altă stație din zona Străzii Fermelor, și pentru ea s-a dispus ca măsură oprirea stației și golirea acesteia, deoarece nu mai erau îndeplinite condițiile de la autorizare și asta deoarece s-au modificat distanțele acelea față de clădirile învecinate. Totodată în comuna Horia, pe strada Alexandru cel Bun, din același motiv, pentru că stația nu mai îndeplinea condițiile din momentul autorizării, acolo, ulterior, cineva a construit un imobil în apropierea acestei stații. De asemenea, s-a dispus măsura opririi stației SCID și golirea acesteia. Controlele continuă. Vreau să vă spun că, pe măsură ce ele vor înainta, vă vom prezenta și dumneavoastră detaliile și rezultatele. Trebuie menționat faptul că numărul mic de persoane angrenate în acest control din cauza deficitului de personal din unele instituții care iau parte la această misiune de control, face ca ele să nu se desfășoare în același timp de către toate instituțiile, dar nu va fi niciuna dintre aceste stații ratată, ca să spun așa, de această misiune de control. Au fost dispuse și măsuri cu termene de remediere, așa cum este cazul celor 18 stații pentru care s-a dispus sistarea activității, iar pe măsură ce vom avea noi rezultate ca urmare a acestei misiuni de control, o să vi le comunicăm în cel mai scurt timp. Vă mulțumesc!